Ploile torențiale au făcut prăpăd într-o comună din Gorj. Mai multe case din satul Sâmbotin au fost inundate, iar proprietarii nu au mai contenit cu scoaterea apei din gospodării, așa că au cerut ajutorul pompierilor. Cetățenii dau vina pe primărie. La fiecare ploaie mai însemnată, oamenii se confruntă cu aceeași problemă, iar autoritățile locale nu intervin să curețe un canal de preluare a apei. Încă de la primele ore ale dimineții, oamenii s-au înarmat cu găleți și cizme de cauciuc și au început să scoată apa care le-a inundat gospodăriile. Când au văzut că nu mai fac față, aceștia au apelat la sprijinul pompierilor, care au intervenit cu pompe speciale pentru evacuarea apei. Sectoratul pentru situații de urgență Gorj a fost solicitat să intervină pentru evacuarea apei din mai multe gospodării în comuna Schela. La fața locului s-au deplasat două echipaje din cadrul gărzii de intervenție Bumbejiu și un echipaj din cadrul detașamentului de pompieri Târgu Jiu. Salvatorii militari au intervenit pentru evacuarea apei din mai multe gospodării și două beci. Apele au distrus tot în cale, iar proprietarii sunt disperați. Oamenii dau vina pe autorități și spun că de fiecare dată când plouă mai mult, se confruntă cu această problemă. A venit apa peste noi, ne-am trezit peste noapte cu apa peste noi și nimeni nu ia nicio măsură. Uitați, la ora actuală nu există nimeni aici să vadă care e situația cu satul ăsta tot. Întotdeauna pățim când vin ploile mari asemenea și nimeni nu ia nicio măsură. Nu să necă, nu mai am nimic în pește, o să dusă și mâncare la porc și mâncare la rațe și mâncare la pui și bulioane și tot, nu mai iese nimic în pește, totul la apa. Nu se interesează pe nimeni, a venit cineva să vadă de atâția ani de când ne neacă apa. Primarul comunei Schela nu numai că a refuzat să răspundă acuzațiilor cetățenilor, ba mai mult a început să înjure echipa TV Sud. Păi și când putem să venim la dumneavoastră? Alo? Autoritățile par să știe despre problema localnicilor, dar nu au luat nicio măsură până acum. Da, cunosc situația. Este o parte a Sâmbotinului către ieșirea către Turcinești. Sunt în jur de vreo 7-8 case care sunt cu probleme tot timpul. Noi încercăm să luăm toate măsurile. Undeva mai la vale de dumnealor s-a făcut un șans cu excavatorul, dar cred că este prea de capacitate prea mică și nu prea ia toate apele. Din cauza ploilor torențiale din ultimele zile, inundații au fost semnalate în mai multe zone ale județului Gorj.